Unde s-a materializat mitologia istorică a lui Dracula? Avem vreun loc autentic unde s-au păstrat urmele lui Vlad Țepeș? Da, însă nu acelea care cred toți și într-unele pe care nu le cunoaște nimeni. În acest video recomandăm locurile istorice unde a locuit ori trăit Vlad Țepeș. Totodată, acest episod atacă mituri hipercomerciale propagate de industria turistică și bazate pe invenții hollywoodiene. Deci, faceți urechile mari la istorici și nu la vânzătorii de păpuși trase în țeapă, mânjite excesiv cu sânge fals și, bineînțeles, produse în China. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt istoric profesionist și fac parte din echipa științifică internațională Corpus Draculianum, premia de Academia Română. Ceea ce povestim aici este rezultatul cercetărilor noastre pe surse istorice originale, consultate în nenumărate arhive, biblioteci și muzee. Nu uitați să aruncați un ochi pe pagina de Facebook a singurului nostru sponsor, Andrei GPL. Mulțumim în egală măsură și tuturor celor ce fac mici contribuții. Fără acești oameni am fi închis de mult prăvălia. Din păcate, transformarea Valahiei în teatru de război al puterilor vecine a condus la disproporționat de multe distrugeri comparativ cu vecinii. Aceasta face să nu mai existe astăzi prea multe construcții cu substanță medievală. Pentru a-i controla mai bine, otomanii au interzis valahilor construcția de cetăți și alte puncte fortificate din piatră ori cărămidă. Multe fortificații precedente instaurării dominației otomane, fiind din lemn, nici rămășițele arheologice nu sunt prea evidente în afara unor movile de pământ. Conflictele politice au condus la părăsirea unor curți voievodale păstrate astăzi doar ca ruine, așa cum este cazul celor din Câmpul Lung, Curtea de Argeș, Târgoviște, Târgșorul Vechi și București. Lipsa resurselor financiare afectate de îndatoririle către otomani și de exploatarea elitelor care își cumpărau puterea la Istanbul prin plata unor sume colosale au limitat fastul și durabilitatea diverselor curți din Valahia. Sigur, ați auzit cu toții că Vlad Țepeș s-ar fi născut la Sighișoara. Realitatea este că nu avem nici o sursă care să ne indice explicit locul sau data nașterii. Este însă posibil. În timpul privegiei sale, Vlad Dracul, tatălui Vlad Țepeș, nu a primit sprijin de la sașii brașoveni care nu doreau să aibă probleme cu Alexandru Aldea, voievodul aflat pe tronul Valahiei. Vlad Dracul a căutat o alternativă, reușind să încheie o alianță cu Consiliul orașului săsesc Șesburg, Sighișoara de astăzi. Acolo își mută monetăria, fiindcă primise de la regele maghiar privilegiul de a bate monedă, una dintre cele mai profitabile afaceri medievale. Prin faptul că plătea taxe orașului, această afacere devenea și pentru sași foarte profitabilă. Foarte probabil, Vlad Dracul și-a adus acolo și familia, ne lăsând-o în sudul Transilvaniei, unde rămânea expusă acțiunilor lui Alexandru Aldea. Născut în jurul anului 1430, Vlad Țepeș a copilărit cu destulă certitudine la Sighișoara. Însă nu în orașul propriu-zis. Casa vândută astăzi turiștilor naivi ca cea a lui Vlad Dracul, deci loc al monetăriei și chiar reședința familiei, nu are nicio legătură cu acesta. Din trei simple cauze. Sașii nu acceptau străini să locuiască în incinta orașelor lor, intramuros, cum se mai numește. Se temeau pur și simplu ca nu cumva astfel de oaspeți să deschidă noaptea porțile eventualelor invadatori. De ce s-au ferit până la urmă i-a nimerit 2 secole mai târziu. Nu avem niciun indiciu că s-ar fi făcut vreo excepție pentru drăculești. Aceștia ar fi putut închiria însă o casă în orașul de jos, deci în afara cetății de pe deal.
Nu putem însă localiza această casă, fiindcă acolo nu mai există nicio clădire medievală. În al doilea rând, monetăria nu putea fi în casa în care locuia Vlad Dracul din cauza zgomotului produs. Cu atât mai puțin cu cât această reședință, sigur, ar fi fost învecinată cu cele ale altor bogătași din oraș. Ca și cum o vilă dintr-un cartier de fițe din zilele noastre ar fi folosită ca fabrică, iar vecinii milionari ar privi cu multă încântare peste gardul vecinului lor întreprinzător și zgomotos. În fine, actuala casă Vlad Dracul nu poate avea nimic de a face cu Drăculeștii, fiindcă pe vremea aceea încă nu exista. Casa, dinaintea acestea, a fost distrusă în marele incendiu din 1676, provocat de niște străini intrați în oraș. Cea pe care vă arată astăzi ghizii turistici a fost construită după acest an. Cu această ocazie a fost pictată și celebra frescă care cică l-ar reprezenta pe Vlad Dracul, care, între noi fie spus, știu că țineți bine astfel de secrete, poartă tipica îmbrăcăminte nobiliară de pe la 1700. Legătura acestei fresce cu Vlad Dracul a fost propusă în perioada interbelică de către un medic român care, în contextul Marii Uniri, își dorea să maximizeze presupusa prezență românească în cetatea Sighișoarei. Pe acest neadevăr istoric se sprijină de câteva decenii mitologia vampirilor, încercând să transforme Sighișoara dintr-un oraș exclusiv al sașilor transilvaneni într-un loc de pelerinaj pentru fanii romanului lui Bram Stoker, dar și al sataniștilor occidentali, credeți-mă, i-am văzut, care, precum povestește comunitatea locală, se manifestă nocturn prin cimitirul cetății. Deci, pe scurt, nu există niciun loc autentic legat de Vlad Țepeș în orașul vechi Sighișoara. Însă putem spune cu destulă certitudine că a trăit în imediata vecinătate în primii ani ai copilăriei. Așa cum v-am arătat în acest episod, Vlad Țepeș a petrecut ca tânăr aproximativ 10 ani în Imperiul Otoman. O parte din acești ani, pe vremea când otomanii se îndoiau de loialitatea lui Vlad Dracul, fie acestuia, Vlad și Radu, au fost închiși într-un loc greu accesibil. Acest loc era cetatea Egrigöz, din munții Anatoliei, așa cum ne relatează cronicarul otoman Aşık Paşazade. Ce nu se știa însă până am început noi cercetările era că Vlad și Radu nu au stat doar la Egrigöz. Cronicarul bizantin Ducas ne relatează că cei doi frați au fost ținuți la Ninfaion, loc greșit identificat până acum cu Egrigöz. Ninfaion, astăzi Kemal Pașa, este situat în provincia Izmir, la vreo 250 de kilometri față de Egrigöz. Astăzi se mai văd acolo ruinele unei cetăți, dar și cele ale unui palat bizantin. Probabil Vlad și Radu au fost mutați în chiar acel palat, fostă reședința a împăraților bizantini, după ce relația sultanului cu Vlad Dracul s-a îmbunătățit. Branul este capitala absolută a fanilor lui Dracula, din două motive. Castelul și împrejurimile formează o estetică deosebită, potrivită de unii cu așteptările despre casa contelui vampir. Ceea ce nu știu aceștia este că înfățișarea acestui castel a fost prefăcută de repetate ori pentru a se potrivi cu închipuirile romanticismului istoric despre Evul Mediu. Fiți sigur că nu arăta așa în tipul lui Vlad Țepeș. A doua cauză au fost comuniștii, care în anii 70 au descoperit în turiștii străini interesați de castelul lui Dracula o vacă grasă de mulți valută. Branul fiind ușor accesibil din strada care duce spre Brașov, destinație turistică. Autoritățile au decis că aceasta este de preferat cetății Poenar, căreia îi lipsea o infrastructură comparabilă. Și uite așa funcționează pragmatismul industriei de turism, comunistă ori capitalistă, căreia nu-i prea pasă de sentimentele istoricilor. Construit de către sași din țara Bârsei, în 1377, castelul Bran s-a aflat în posesia lui Mircea cel Bătrân pentru câțiva ani. Apoi
a fost controlat de transilvaneni care au ținut acolo până în perioada modernă vama cu Valahia. Țepeș a trecut de multe ori pe lângă acest castel, însă nu avem nici cel mai mic crâmpei de informație care să ne indice că l-a vizitat vreodată. De locuit acolo, nici să mai vorbim. Pentru un domnitor cu așa de mulți dușmani ca Țepeș, era foarte periculos să primească vreo eventuală invitație a pârcălabului castelului. Castelanii au știut să profite de voivod, lăsându-i soldații să treacă prin vamă ca să-i prade pe sași. Erau însă vestiți și temuți ca prădători și nu meritau nicio încredere. Exista deci posibilitatea să-l trădeze și pe Țepeș pentru o recompensă grasă a sașilor, înfuriați din cauza celor 5 incursiuni în Valahia. Deci nu prea avea timp Țepeș de nopta la castel. Cetatea Poenari, de care ne despart cele 1500 de trepte, din care eu nu am reușit să urc decât 500, este ținta obligatorie pentru orice prieten armăriei sare Vlad, dar și loc de tras în țeapă fane ai vampirismului comercial. Contrar a ce cu siguranță ați auzit deseori, nu Vlad Țepeș este cel care a construit cetatea. Deja din secolul XIV exista acolo turnul pătrat, vizibil și astăzi, în jurul căruia voivodul a extins fortificațiile. Aceste operațiuni au continuat, se pare, sub Radu cel Frumos sau alți domnitori contemporani. În secolul XVI, cetatea a fost distrusă de un cutremur și nu a mai fost reconstruită. Ruinele, restaurate cu cărămidă în perioada modernă, le admirăm astăzi. Scopul cetății Poenari a fost de a servi ca refugiu pentru voievod, dar și de adăpostirea tezaurului și eventual a unor prizonieri importanți. Cetatea nu a fost nici de cum vreo bază militară, tocmai din cauza aceleași probleme pe care am avut-o eu cu acele prea multe trepte. În anii 90 și 2000 mai era încă posibil turiștilor să nopteze printre ruine. Între timp, urșii s-au mulțit, iar gardurile au înconjurat vechile ziduri. Umblă însă vorba că pe aceia sataniști pe care i-am întâlnit la Sighișoara nu i-ar împiedica nimic din toate acestea. Și nici nenorocitele alea de trepte. Din toate locurile istorice, acesta este cel mai puternic legat de Vlad. Puteți fi siguri că a petrecut acolo și în satul Poenari din apropiere multe zile ale domniei sale. Locurile unde cu siguranță a locuit mulți ani au fost capitalele și reședințele. Palatul din Târgoviște, ale cărui ruine le vedeți și astăzi, și celebrul turn al Chindiei, în cea mai mare parte, nu mai arată ca în epoca medievală. Masivele prefaceri arhitectonice din secolele 17-18 fac ca acest palat să nu fie tocmai în vârful listei cu locuri autentice în care a locuit Vlad Țepeș. Totuși, curtea domnească din Târgoviște este de neocolit, fie și numai pentru că este cel mai mare complex arhitectonic rămas din timpul vechiului voievodat. Nu uitați să vizitați și mănăstirea Dealul, situată pe un deal lângă orașul Târgoviște. Vlad, sigur, a vizitat-o, deși pe atunci arăta cu totul altfel. Biserica de piatră de astăzi a fost construită după moartea sa de către Radu cel Mare, nepotul său de frate Vitreg. În București, situația este comparabilă. Da, m-ați auzit bine, dragi turiști străini. Călătoria dumneavoastră pe urmele lui Dracula trebuie să înceapă în exact orașul în care v-a aterizat avionul și nu în Sighișoara. Curtea veche, așa cum o vedem în ziua de astăzi, a fost de fapt unul dintre palatele lui Constantin Brâncoveanu, ridicat peste vechiul palat voievodal, care nu mai era îndeajuns de chic pentru cel care era unul dintre cei mai bogați oameni din Imperiul Otoman. Fiind mazilit, bunurile din palat au fost scoase la mezat, adică la licitație, iar palatul, simbol al strălucirii bogatului Brâncoveanu, lăsat demonstrativ în paragină.
Singura parte rămasă din timpul lui Țepeș este subsolul, zidit din bolovani de râu, într-o tehnică specifică secolului XV. La ora actuală, acest complex arhitectural trece printr-o fază de ample și temeinice restaurări, probabil cele mai semnificative din istoria sa modernă. Suntem ca și dumneavoastră foarte curioși de rezultate. Sper să ne întâlnim cât de curând la inaugurare ca să ciocnim o ulcică de vin ghiurghiuliu din beciurile domnești. Așa cum desigur știți deja, cetatea Visegrad, astăzi în ruine, minuțios restaurate, a fost timp de secole de mare importanță pentru regatul Ungariei. Cetatea nu a fost doar o reședință pentru rege, ci și locul unde erau adăpostite Sfânta Coroană și tezaurul. Pe lângă acestea, cetatea mai era și un fel de închisoare pentru persoane prominente. Sub cetate, la o aruncătură de băți, se află reședința construită de Matia Corvin. Ambele au fost distruse în urma cuceririi otomane a Ungariei. Faptul că Țepeș a fost ținut acolo arată înaltul său statut în Ungaria, ca fost voivod al Valahiei. Dacă ignorăm zvonurile povestite de nobilima maghiară, notate în povestirea rusească despre Dracula, cum că acesta ar fi torturat șobolani și păsări, practic nu știm ce a făcut acolo mai exact. Nici măcar nu știm cât timp a locuit în cetate. Da, locuit, fiindcă cu maximă siguranță nu a stat în încăperi reci, umede și întunecate, legat cu lanțuri grele și ghiulele la picioare. Acestea sunt imagini naive, create de filme. Este posibil ca în 1464, după ce regatul Bosniei căzuse sub otomani și Ungaria era iarăși străbătută de fiori reci, Țepeș să fi fost scos din acest arest de lux și transferat într-o reședință forțată din Buda. Aici a locuit până prin anul 1474, când a reintrat în serviciul activ al regelui în speranța de a fi desemnat iarăși voivod al Valahiei. Unde exact a fost această casă? Nu avem nicio șansă să aflăm. Faptul de a fi în Buda pe marurile Dunării, unde era și palatul regal, ne arată că Vlad se bucura de o oarecare apropiere de rege. Acesta îl menținea în rezervă pe prominentul său prizonier cu scopul de a-l folosi împotriva otomanilor. Din când în când, regele îi mai speria pe trimișii sultanului cu prezența lui. Dracula atrage turiști și prin asta bani. Această socoteală nu și-a făcut-o însă și primăria orașului Peci din Ungaria, care a decis reîngroparea și placarea ermetică cu paviment a ruinelor așa zisei Draculia Haza, Casa Dracula adică, descoperite cu prilejul muncilor de înfrumusețare a capitalei europene pe 2010. Cu aceeași ocazie a fost redescoperit și actul ei de vânzare-cumpărare din 1489 de către văduva lui Vlad Țepeș, Justina Silaghi. Din acest document cunoaștem identitatea și numele celei de-a doua soții a voivodului. Actul localizează casa cu destulă exactitate. Din această casă nu mai există astăzi decât pivnița, scoasă la lumină de către arheologii maghiari. Nu vă entuziasmați însă prea tare. Dacă se numea Casa Dracula și era vândută de soția acestuia, nu înseamnă neapărat că Țepeș chiar a coborât vreodată în respectivul beci pentru a-și lua ceva vin de tocai și cârnați de pleșcoi. Numele poate face referire și la cineva din casă, adică la familia Dracula, așa cum zicem noi astăzi Casa de Habsburg sau de Hohenzollern. Deși, bineînțeles, nu poate fi exclus, nu înseamnă neapărat că Vlad a locuit și că nu doar a deținut această casă. Este posibil și ca Justina Silaghi să fi cumpărat casa abia după moartea voivodului. Până la descoperirea altor documente, ori a cărții de vizită a lui Vlad Țepeș în acel beci, nimeni nu poate spune cu exactitate. Este însă ca și Nimfaion, un loc legat de Dracula, de care numai noi, prietenii fideli ai măriei sale, știm. Da? Așa că, de fiecare dată, când vom fi în piața
centrală a orașului Peci, în spatele vechii catedrale transformate de otomani în moschee, să ne aducem aminte că poate pășim pe aceeași urme ca și Vlad când se întorcea de la piață, gânditor și cu dor de țară. Dar să lăsăm melancoliile la o parte și să recapitulăm ce am învățat. Industria turistică a creat o conexiune falsă între Vlad Țepeș și Bran și a exagerat-o pe cea cu Sighișoara, precum comuniștii epocii de aur, producția de grâne la hectar. Cele mai puternice conexiuni se pot stabili cu reședințele domnești din Târgoviște și mai ales București și cu cetatea Poenar, unde însă cu siguranță nu a locuit, aceasta fiind doar un loc de refugiu în caz de forță majoră. Mai degrabă, Vlad a locuit în Visegrad ca prizonier de lux al regelui maghiar și la Buda, în apropierea curții regale, cu domiciliu forțat. Însă cele mai surprinzătoare locuri, până acum necunoscute, le știți de acum încolo doar dumneavoastră, ca prietene Măriei sale. Ninfaion, în palatul vechilor împărați bizantini, unde a locuit o vreme ca adolescent, după ameliorarea relațiilor cu otomanii, și Peci, unde poate a deținut chiar o casă, vândută mai bine de un deceniu după moartea voievodului, de către cea de-a doua soție din familia regală maghiară. Nu este însă cu nimic surprinzător că Măria sa Vlad, așa cum obișnuia să-și încheie scrisorile slavone, să vă transmită prin mine umilul său logofăt și Dumnezeu să vă veselească. La revedere!